Nu trebuie să lăsăm aceste fapte să treacă neobservate și nepedepsite. Așa e. Și de asemenea invităm pe toți cei care vor să protesteze pentru mai multă democrație să vină în piața universității. Dacă stăm în fața televizorului, nu vom realiza niciodată nimic. Aplauze pentru cei care au fost aseară acolo. Libertate pentru suporteri! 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 Aseară am văzut ceva extraordinar! Tineri care nu se cunoșteau înainte pentru un banner care nu era al lor și pe care scria FRF egal RMCC, au făcut zid în fața BCS-ului și jandarmilor. Practic i-au apărat pe cei pe care i-au cunoscut în piață. Această solidaritate s-a forjat aici, în piața universității, din primele zile ale protestului. Activiști civici, activiști ecologiști, suporteri, pensionari, studenți. Aici s-a construit solidaritatea. Solidaritate, haideți să strigăm solidaritate! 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 Îi așteptăm în piața universității și pe suporteri și pe activiști. Contează mai puțin din ce categorie fac parte. Contează faptul că sunt cetățeni. Atât! Îi așteptăm în piața universității. Toate drepturile tuturor sunt încălcate aici, nu numai ale suporterilor. Indignați! Nu manipulați! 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 Indignate! Nu manipulate! Indignate! Nu manipulate! Indignate! Nu manipulate! Nu uitați, mâine seara așteptăm studenții. Sâmbătă seara avem anunț că vin din provincie câțiva protestatari. Haideți să nu lăsăm piața universității goală. Haideți să o ținem vie. Haideți să aducem oamenii aici. Vrem democrație, nu oligarhie. Vrem democrație, nu oligarhie. Vrem democrație, nu oligarhie. La două seara ne întoarcem către camera de acolo de sus și facem cu mâna. Așteptăm românii aici în piața universității. Dacă vă pasă, ieșiți din casă.
solidaritate pentru că trăim într-un stat polițienesc.